Imaginați-vă un viitor în care nu deții nimic, dar ești fericit. Ai auzit această frază? Este una din viziunile promovate de World Economic Forum, un concept cunoscut sub numele The Great Reset sau Marea Resetare. The Great Reset este un concept atât de vast și complex, încât pe măsură ce începem să-l explorăm, vei simți că privești o hartă a unei lumi complet diferite. Dar ce înseamnă cu adevărat și cum ne va afecta pe fiecare dintre noi? Salutare tuturor! Sunt Ioana Pascal și astăzi vom explora un subiect care stârnește discuții intense la nivel mondial, The Great Reset, o idee susținută de World Economic Forum și Klaus Schwab, care pretinde că va reconstrui lumea post-pandemie într-un mod mai sustenabil și echitabil. Dar ce sacrificii presupune acest plan și ce impact va avea asupra vieților noastre? Vom desface firul în 4 și vom explora împreună implicațiile acestei mari resetări. Chiar acum, în timp ce mă urmărești, gândește-te la modul în care pandemia ți-a afectat viața. Imaginați-vă că acesta este doar începutul schimbărilor pe care The Great Reset le propune. The Great Reset este mai mult decât un simplu termen, este o strategie care poate transforma complet lumea în care trăim. A fost prezentată ca soluție pentru toate problemele majore ale planetei. Dar ce se ascunde în spatele acestei idei? Imaginați-vă o lume în care fiecare aspect al vieții noastre, de la economie și politică la libertățile individuale, este resetat și reconfigurat sub un nou set de reguli. Credeți că e doar o teorie a conspirației sau suntem pe cale să asistăm la cea mai mare schimbare globală din istorie? Stați pe aproape pentru că în următoarele minute vom dezvălui adevăruri care vă vor provoca să gândiți diferit. Pentru a înțelege cu adevărat ce este The Great Reset, trebuie să ne întoarcem în timp și să vedem cum au evoluat ideile de guvernare globală și de cooperare internațională. După cel de-al doilea război mondial, lumea s-a confruntat cu o nevoie urgentă de stabilitate și cooperare pentru a preveni alte conflicte majore. Astfel, au luat naștere organizații internaționale precum Organizația Națiunilor Unite, ONU și Fondul Monetar Internațional, FMI, menite să promoveze pacea și să coordoneze economia globală. Imaginați-vă cum ar fi fost să trăiești în acele vremuri de incertitudine, când lumea avea nevoie disperată de soluții pentru a preveni haosul total. World Economic Forum, fondat în 1971 de Klaus Schwab, a devenit rapid o platformă importantă pentru liderii mondiali, unde aceștia discută despre viitorul economiei globale și al politicilor publice. Aici s-au conturat primele idei care aveau să ducă la ceea ce numim astăzi The Great Reset. De-a lungul anilor, World Economic Forum a devenit un centru de putere reunit elite din toate domeniile, de la politică și afaceri până la mediul academic și societatea civilă. Organizațiile internaționale precum ONU, FMI și, desigur, World Economic Forum au fost esențiale în promovarea ideilor de guvernare globală și sustenabilitate. World Economic Forum, în special, s-a poziționat ca un pionier în ceea ce privește discuțiile despre viitorul economiei globale, susținând că este nevoie de o schimbare fundamentală în modul în care funcționează capitalismul. The Great Reset este considerat o continuare a acestei evoluții, o încercare de a răspunde provocărilor globale contemporane, cum ar fi criza climatică, inegalitățile economice și digitalizarea accelerată. Imaginați-vă cum ar fi ca o decizie luată de câțiva oameni într-o cameră de hotel să afecteze modul în care veți trăi voi și copiii voștri. Sună incredibil? Ei bine, exact asta se întâmplă. Ce este The Great Reset? The Great Reset este mai mult decât un simplu plan, este o viziune pentru viitorul lumii post-pandemie. Promovat de Klaus Schwab și de World Economic Forum, acest concept susține că pandemia COVID-19 a creat o oportunitate unică de a reseta economia globală și de a reconstrui într-un mod mai echitabil, mai sustenabil și mai rezistent la viitoare crize.
Ce ar însemna o resetare completă? Ar fi un lucru bun sau rău? Ce părere ai tu despre asta? Hai să discutăm în secțiunea de comentarii. The Great Reset a fost lansat oficial în iunie 2020 ca răspuns la criza globală provocată de pandemia COVID-19. Klaus Schwab a prezentat ideile principale în cartea COVID-19, The Great Reset, argumentând că pandemia a expus vulnerabilitățile sistemului nostru economic și social și că acum este momentul să facem schimbări radicale. Aceasta propune o tranziție de la capitalismul tradițional, bazat pe profitul acționarilor, la un capitalism al stakeholderilor, unde companiile își asumă responsabilitatea nu doar față de acționari, ci și față de angajați, comunități și mediul înconjurător. Imaginați-vă că sunteți CEO-ul unei companii mari. Cum ar schimba aceste reguli modul în care vă conduceți afacerea? Ar fi mai bine pentru toți sau doar o nouă modalitate de a concentra puterea în mâinile câtorva oameni? Obiectivele principale ale The Great Reset includ promovarea unei economii mai verzi prin decarbonizarea economiei, reducerea inegalităților printr-o distribuție mai echitabilă a resurselor și accelerarea digitalizării prin adoptarea tehnologiilor avansate și a monedelor digitale. Dar, deși aceste obiective par nobile, ele vin cu o serie de riscuri și provocări, pe care le vom explora în detaliu. Vreau să vă gândiți la propriile voastre vieți. Cum v-ar afecta o economie complet digitalizată? Credeți că v-ar oferi mai multă libertate sau ar însemna că veți fi mai controlați decât oricând? Pentru a înțelege mai bine implicațiile The Great Reset, să ne concentrăm asupra celor mai importante aspecte ale acestui plan și să le analizăm în detaliu pe fiecare. Capitalismul stakeholderilor este o idee centrală în The Great Reset. Spre deosebire de capitalismul tradițional, care se concentrează pe maximizarea profiturilor pentru acționari, acest nou model economic presupune că deciziile de afaceri să se ia în considerarea intereselor tuturor părților implicate, adică angajați, clienți, comunități, guverne și mediu. Gândește-te la ultima dată când ai fost afectat de o decizie luată de o companie mare. Dacă acea decizie ar fi fost luată cu interesul tău în minte, ar fi fost diferită? Poți vedea avantajele, dar și riscurile acestui nou model? Deși acest model pare mai echitabil și responsabil, el poate duce la centralizarea excesivă a puterii, unde deciziile majore sunt luate de un număr mic de corporații și lideri globali. Această centralizare poate reduce competitivitatea pieței și poate crea conflicte de interes. Imaginează-ți un scenariu în care toate marile companii dintr-o industrie iau decizii similare pentru a proteja mediul, dar fără a se gândi la consumatori. Cum ar afecta acesta prețurile și accesibilitatea produselor? Vezi cum acest model poate avea atât avantaje cât și dezavantaje? Într-o lume guvernată de capitalismul stakeholderilor, companiile vor fi obligate să adopte noi strategii care să includă obiective sociale și de mediu. Aceasta ar putea aduce beneficii pentru societatea în ansamblu, dar și provocări pentru indivizi, care ar putea fi afectați de schimbările rapide și imprevizibile din piață. Decarbonizarea economiei. Una din principalele propuneri ale The Great Reset este tranziția către o economie bazată pe energiile regenerabile. Acest lucru este esențial pentru a combate schimbările climatice și pentru a asigura sustenabilitatea pe termen lung. Nu e nimic rău în asta. Când a fost ultima dată când ai văzut o campanie de publicitate pentru energia solară sau eoliană? Ai considerat vreodată să treci la o sursă de energie regenerabilă? Tranziția de la combustibili fosili la energiile regenerabile va necesita investiții masive și ar putea duce la destabilizarea economiilor care depind de aceste industrii. Locurile de muncă din sectoarele tradiționale sunt de asemenea expuse riscului.
ceea ce va necesita recalificarea forței de muncă și crearea de noi oportunități de angajare. Ai un prieten sau o rudă care lucrează într-o industrie tradițională, cum ar fi mineritul sau producția de energie? Imaginați-vă cum ar fi ca acea persoană să-și piardă locul de muncă din cauza acestor schimbări. Cum ar afecta aceasta familia lor? Crezi că noile locuri de muncă ar fi suficiente pentru a compensa pierderile? Un alt risc este centralizarea controlului asupra energiei, ceea ce ar putea conferi guvernelor și corporațiilor un control sporit asupra resurselor și deciziilor energetice. Aceasta ar putea limita libertatea de alegere a consumatorilor și ar putea reduce competitivitatea pe piață. Cum te-ai simți dacă ai avea doar un singur furnizor și nu ai putea alege altul? Ai avea încredere că prețurile vor rămâne corecte și serviciile vor fi de calitate? Acest scenariu nu e doar posibil, ci ar putea deveni realitate dacă centralizarea continuă. Spune-mi ce crezi despre asta. Digitalizarea și viitorul monetar. Ce înseamnă o economie complet digitalizată? The Great Reset propune o digitalizare completă a economiei, inclusiv prin adoptarea monedelor digital emise de băncile centrale, CBDC-uri. Acestea promit tranzacții mai rapide, mai sigure și mai transparente, dar aduc cu ele și riscuri semnificative. Imaginați-vă o lume în care numerarul dispare complet și toate tranzacțiile voastre sunt urmărite digital. V-ar oferi acest lucru mai multă comoditate sau vă îngrijorează ideea că fiecare mișcare financiară ar putea fi monitorizată de guvern? CBDC-urile sunt menite să înlocuiască numerarul și să faciliteze tranzacțiile financiare la nivel global. Cu toate acestea, ele pot conduce la pierderea intimității financiare, deoarece toate tranzacțiile vor fi urmărite și controlate de guverne. Acest lucru ar putea oferi statelor un control fără precedent asupra cheltuielilor personale și ar putea duce la abuzuri de putere. Imaginați-vă că guvernul ar putea vedea fiecare bănuț pe care îl cheltuiți și în unele cazuri vă va limita accesul la bani dacă nu respectați anumite reguli. Vă simțiți confortabil cu această idee? Spuneți-mi în comentariu dacă ați folosi o astfel de monedă digitală. Societatea de supraveghere și identitatea digitală. Un alt aspect crucial al The Great Reset este crearea unei societăți de supraveghere, unde fiecare persoană va avea o identitate digitală unică, utilizată pentru a accesa diverse servicii, de la finanțe, la sănătate și educație. Supravegherea constantă poate duce la pierderea intimității și a libertăților individuale. Deja vedem exemple în China, unde sistemul de credit social monitorizează comportamentul cetățenilor și le afectează accesul la diverse oportunități în funcție de scorul lor social. Îți poți imagina că trăiești într-un sistem unde fiecare mișcare ți este monitorizată și evaluată? Dacă iei decizii pe care statul le consideră nepotrivite, ai putea pierde accesul la servicii sau chiar la locul de muncă. Cum te-ai simți să trăiești sub un astfel de regim? Sistemul de scor social este un mecanism prin care comportamentul cetățenilor este evaluat și punctat, influențând accesul acestora la servicii, locuri de muncă și alte resurse. Acest sistem, deja implementat în China, ar putea deveni un element central în societățile digitalizate post-Great Reset. Poți să îți imaginezi cum ar fi să primești puncte sau să pierzi puncte pentru fiecare acțiune a ta. Fie că este vorba de cum te comporți la locul de muncă, ce cumperi sau cu cine te asociezi, totul ar putea fi monitorizat și evaluat. Cum ar schimba acest mod în care trăiești? Aștept să-mi spui în comentarii ce crezi despre asta. Europa și Australia explorează deja posibilitatea implementării unor astfel de sisteme. Deși aceste măsuri sunt prezentate ca fiind necesare pentru asigurarea ordinii sociale și a securității, ele ridică întrebări majore legate de etică și drepturile omului. Imaginați-vă că acest sistem este introdus în țara noastră. Credeți că ar îmbunătăți ordinea socială sau ar crea un mediu opresiv? Vreau să aud ce credeți despre acest scenariu.
Pentru a înțelege mai ușor ce înseamnă un sistem de scor social, să ne gândim la un episod din serialul Black Mirror. L-ai văzut? Imaginați-vă că fiecare interacțiune pe care o ai, fie că dai bună dimineața unui vecin sau postezi ceva pe rețelele sociale, este punctată. În episod, personajul principal, Lacey, trăiește într-o lume unde fiecare persoană este evaluată în funcție de aceste punctaje. Ciudat, nu? Cu cât ai un scor mai mare, cu atât ai acces la lucrurile mai bune. Locuință de lux, zboruri la clasa business și chiar prietenii cu oameni de top. Lacey devine obsedată de creșterea scorului său pentru a-și putea permite un apartament. Însă, pe măsură ce încearcă să impresioneze pe toată lumea, viața ei începe să se complice. Orice mică greșeală îi scade scorul, iar acest lucru o aduce într-o situație tot mai dificilă, transformând interacțiunile zilnice într-o luptă constantă pentru a obține aprobarea celorlalți. Trist. Acest episod ne arată un viitor posibil în care libertatea personală și autenticitatea sunt sacrificate pentru a câștiga puncte sociale. Îți poți imagina cum ar fi dacă și în lumea reală am avea un astfel de sistem? Aștept să-mi spui ce crezi în comentarii. Rămâi până la finalul acestui video și îți voi recomanda câteva filme și seriale similare cu Black Mirror, care abordează subiecte la fel de captivante despre tehnologie, control social, inteligență artificială și viitorul umanității. Dar până atunci, nu uita să dai un like, un share, să vadă și prietenii tăi ce planuri au cei de la World Economic Forum. Să continuăm! The Great Reset este văzut de unii ca o oportunitate de a reconstrui lumea într-un mod mai echitabil și sustenabil. Totuși, criticii avertizează că în spatele acestor intervenții se ascunde o agendă de centralizare a puterii și limitarea libertăților individuale. Este important să examinăm ambele părți ale argumentului pentru a înțelege mai bine implicațiile acestui plan global. Tu de ce parte ești? Ești de partea celor care văd în The Great Reset o soluție pentru problemele globale sau crezi că este doar un alt mod de a controla oamenii? Există numeroase teorii care sugerează că The Great Reset este de fapt un plan pentru instaurarea unui guvern mondial și pentru controlul total asupra populației. Vom analiza aceste teze pentru a înțelege cât de reale sau exagerate sunt. Ai auzit vreodată de aceste teorii? Crezi că ar putea fi adevărate sau sunt doar niște exagerări? World Economic Forum joacă un rol central în promovarea The Great Reset, dar nu este singura organizație implicată. ONU, FMI și alte instituții globale au fost de asemenea active în sprijinirea unor inițiative care se aliniază cu obiectivele resetării economice și sociale. Această colaborare între organizațiile internaționale ridică întrebări legate de suveranitatea națională și de modul în care deciziile globale influențează politicile naționale. Cum te-ai simți dacă ai afla că deciziile care îți afectează viața sunt luate de lideri care nu sunt nici măcar din țara ta? Ar trebui să avem mai mult control asupra deciziilor care ne afectează. Una din principalele puncte de critică aduse de Great Reset este că deciziile luate la nivel global de organizațiile internaționale pot submina suveranitatea națională. De exemplu, presiunile pentru adoptarea unor politici de decarbonizare sau de digitalizare forțată pot duce la compromiterea intereselor naționale sau la impunerea unor măsuri în care nu sunt susținute de populația locală. The Great Reset propune să schimbe fundamental modul în care funcționează economia globală și comerțul internațional. Unul dintre principalele efecte va fi reconfigurarea fluxurilor comerciale și a relațiilor economice internaționale. Adoptarea unor politici stricte de mediu și digitalizarea ar putea duce la modificarea radicală a lanțurilor de aprovizionare, obligând companiile să-și regândească strategiile. Un exemplu ar fi creșterea importanței energiei verzi în producție, ceea ce ar putea transforma regiunile bogate în resurse naturale tradiționale, dar fără surse regenerabile, în zone cu o importanță redusă în noua economie globală.
Imaginați-vă cum, de exemplu, țările exportatoare de petrol ar putea pierde relevanță în fața celor care au investit masiv în energia solară sau eoliană. Piața financiară globală va trebui să se adapteze rapid la noile reguli și standarde impuse de Great Reset. Investițiile în sectoarele tradiționale, cum ar fi combustibilii fosili, ar putea deveni din ce în ce mai riscante, în timp ce oportunitățile de investiții în tehnologiile verzi și soluțiile durabile ar putea exploda. Un exemplu ar fi trecerea investitorilor mari precum BlackRock către fonduri de investiții bazate pe criterii ACG. Această schimbare ar putea stimula inovația tehnologică, dar și restructurarea completă a portofoliilor de investiții globale. V-ați gândit vreodată cum ar putea acest lucru afecta planurile voastre de investiții pe termen lung? Dacă doriți să aflați mai multe despre BlackRock și de ce reprezintă ACG, puteți urmări ultimul meu video postat aici pe canal. Îl puteți găsi aici în dreapta pe ecran. Economiile emergente, care depind adesea de industriile tradiționale și de exporturile de materii prime, ar putea fi lăsate în urmă dacă nu reușesc să se adapteze rapid noilor tehnologii și politici sustenabile. Însă, aceste economii pot profita de oportunitățile create de către Great Reset prin investiții în educație, în infrastructură și tehnologie. De exemplu, India ar putea deveni un lider global în producția de energie solară, valorificând clima sa favorabilă și costurile reduse ale forței de muncă. În acest context, țările care se adaptează rapid pot deveni jucători cheie în economia globală reconfigurată. The Great Reset ar putea transforma profund structura socială și relațiile interpersonale. Tranziția către un capitalism al stakeholderilor și digitalizarea completă ar putea duce la o redefinire a valorilor sociale și a modului în care oamenii interacționează. Un exemplu este impactul telemuncii, care devine normă în multe industrii, schimbând dinamica relațiilor de muncă și diminuând importanța comunităților fizice în favoarea celor virtuale. Cum credeți că aceste schimbări vor influența modul în care percepeți munca și viața socială? Unul dintre cele mai mari riscuri ale The Great Reset este crearea unei societăți globalizate și uniformizate, în care diversitatea culturală și libertățile individuale sunt erodate. Această omogenizare ar putea fi rezultatul politicilor de standardizare și supraveghere globală. Un exemplu ar fi utilizarea unei identități digitale unice pentru toate tranzacțiile și interacțiunile sociale, care ar putea limita anonimitatea și diversitatea expresiei culturale. Cum v-ați simți trăind într-o societate unde totul este monitorizat și standardizat? Valorile tradiționale și identitățile culturale ar putea suferi schimbări semnificative în cadrul The Great Reset. Pe măsură ce lumea devine tot mai globalizată și digitalizată, tradițiile locale ar putea fi marginalizate sau integrate într-un sistem global uniform. Un exemplu ar fi modul în care tehnologiile digitale ar putea diminua importanța sărbătorilor locale, înlocuindu-le cu evenimente globale promovate de marile corporații. Educația și formarea continuă vor juca un rol crucial în păstrarea și promovarea diversității culturale într-o lume post-Great Reset. Ce părere aveți despre această potențială pierdere a identității culturale? În fața potențialelor riscuri asociate cu The Great Reset, un număr tot mai mare de indivizi și organizații caută soluții alternative care să le permită să mențină un anumit grad de autonomie financiară și libertate personală. Criptomonedele și tehnologiile blockchain joacă un rol central în acest demers. Bitcoin, Ethereum și alte criptomonede oferă o alternativă descentralizată la sistemele financiare tradiționale, controlate de băncile centrale și guverne. Prin utilizarea blockchain-ului, aceste monede digitale permit tranzacții peer-to-peer care nu necesită intermediari. Acest lucru le face atractive pentru cei care doresc să-și protejeze finanțele
de influențele externe, dar și pe acestea încearcă să le centralizeze prin ETF-uri. Pe lângă criptomonede, există și alte forme de tehnologii descentralizate care pot contribui la menținerea libertății în fața unui potențial control centralizat. Platformele de social media descentralizate oferă utilizatorilor un control mai mare asupra datelor lor și reduc riscul de cenzură. De asemenea, sistemele descentralizate de stocare a datelor, cum ar fi Interplanetary File System, permit păstrarea informațiilor într-un mod sigur și inaccesibil entităților centralizate. O altă componentă esențială a rezistenței la The Great Reset este educația și conștientizarea. Înțelegerea noilor tehnologii, a modului în care funcționează sistemele financiare și a impactului potențial al politicilor globale este crucială pentru a naviga eficient în această nouă realitate. Pe lângă educația financiară, este vital ca oamenii să înțeleagă tehnologiile emergente, care vor modifica viitorul, inclusiv inteligența artificială, automatizarea și Internet of Things. Înțelegerea acestor tehnologii nu numai că va permite o mai bună adaptare la schimbările aduse, dar va oferi și oportunități de a le utiliza în mod proactiv pentru a-și proteja libertățile și drepturile. Un alt aspect important al rezistenței la centralizarea propusă de Great Reset este susținerea inițiativelor și proiectelor care promovează independența și descentralizarea. Aceste inițiative pot varia de la startup-uri tehnologice care dezvoltă soluții descentralizate până la organizații non-profit care lucrează pentru protecția drepturilor digitale. Susținerea și participarea la proiecte descentralizate, cum ar fi proiectele DAO, care oferă o structură de guvernanță fără intermediari tradiționali, poate fi o modalitate eficientă de a contracara centralizarea puterii. Ne apropiem de final, dar nu înainte de a ne uita la posibile scenarii pentru 2030. Privind către viitor, este important să considerăm diverse scenarii posibile pentru modul în care The Great Reset ar putea modela lumea până în 2030. Aceste scenarii variază de la o implementare completă a agendei până la rezistența globală și reconfigurarea echilibrului de putere. Scenariul 1. Implementarea completă. În acest scenariu, The Great Reset este implementat pe deplin, cu o tranziție globală către un capitalism al stakeholderilor, decarbonizarea extinsă și digitalizarea completă. Aceasta ar putea duce la o centralizare extremă a puterii, cu guverne și cooperații controlând majoritatea aspectelor economiei și societății. Scenariul 2. Rezistența globală și descentralizarea. În acest scenariu există o rezistență puternică la implementarea The Great Reset, cu indivizi și comunități care adoptă tehnologiile descentralizate și inițiativele locale pentru a menține un grad de autonomie. Acest lucru ar putea duce la un peisaj global mai fragmentat, dar și la o diversitate mai mare de modele economice și sociale. Scenariul numărul 3. Un compromis între centralizare și descentralizare. Un scenariu intermediar ar putea implica un compromis între forțele centralizatoare și cele descentralizate, cu anumite aspecte ale The Great Reset fiind implementate, în timp ce alte zone ale economiei și societății rămân independente sau descentralizate. Tu ce scenariu crezi că are cel mai mare șanse să se materializeze până în 2030? Indiferent de scenariu, este clar că World Economic Forum va continua să joace un rol important în modelarea viitorului global. Cu toate acestea, rolul său va fi influențat de capacitatea sa de a răspunde criticilor și de a se adapta la un peisaj global în schimbare. Un aspect esențial pentru viitor va fi menținerea unui echilibru între centralizare și descentralizare. În timp ce anumite aspecte ale economiei globale pot beneficia de centralizare, este crucial ca drepturile și libertățile individuale să fie protejate și ca inițiativele descentralizate să fie susținute.
Pe măsură ce ne apropiem de finalul acestui video, devine clar că The Great Reset reprezintă un subiect mult mai complex și plin de nuanțe. În timp ce susținătorii săi îl văd ca o oportunitate de a construi o lume mai bună, criticii avertizează asupra riscurilor de centralizare excesivă a puterii și pierderea libertăților individuale. Impactul The Great Reset va fi resimțit în toate aspectele vieții noastre, de la economie și politică, la societate și cultură. În fața acestor schimbări este esențial să fim informați, să ne educăm și să ne pregătim pentru a naviga cu succes provocărilor care ne așteaptă. Viitorul este în mâinile noastre. Depinde de noi să decidem dacă The Great Reset va fi o forță pozitivă sau negativă în viața noastră. Vă încurajez să continuați să gândiți critic, să puneți întrebări și să acționați responsabil pentru a vă proteja libertățile și a contribui la construirea unei lumi mai bune. După cum v-am promis, dacă ți-a plăcut serialul Black Mirror și ești interesat de filme și seriale care explorează teme similare, iată câteva recomandări care duc ideea de control social și impactul tehnologiei la un alt nivel. 1. Mr. Robot. 2. Westworld. 3. The Matrix, un clasic al genului science fiction care explorează o realitate simulată. 4. Gattaca. 5. Snowpiercer. 6. Children of Men. Voi ce filme, seriale ați văzut care au legătură cu aceste subiecte? Lăsați-mi recomandările voastre în comentarii. Mulțumesc! Am ajuns și la finalul acestei discuții, dar poate că aceasta este doar începutul unei conversații mai mari. Pe măsură ce lumea se schimbă într-un ritm accelerat, rămâne întrebarea: suntem noi pregătiți să ne adaptăm la noile realități sau vom rămâne blocați în paradigme vechi? Așadar, ce părere aveți? Este acest plan o cale către un viitor mai bun sau un pas periculos spre o centralizare excesivă a puterii? Las aceste întrebări deschise pentru voi. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Dacă v-a inspirat să reflectați mai profund la aceste subiecte, vă invit să dați un like și să vă abonați la canal pentru a continua să descoperim împreună provocările și oportunitățile care ne așteaptă. Nu uitați să activați clopoțelul pentru a fi primii care află când postăm ceva nou. Pe mine mă puteți urmări pe platforma X la Ioana Pascal pentru actualizări și discuții suplimentare. De asemenea, nu uitați să verificați link-urile utile din descriere. Ne vedem curând pe Crypto aici. Până atunci, stay safe, much love! Economiile emergente, care depind adesea de instituțiile tradiționale și de oportunitățile de materii prime, ar putea fi lăsate în urmă dacă nu reușesc să se adapte